Astăzi am făcut o concesie în sensul că, pentru că Iris este încă acasă și pentru că eu am treabă, am lăsat-o să se uite la telefon. Bad mama, bad. Bad mama, bad. Bad, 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 bad. E, asta e. Și o să facem... Ia să văd. Asta e ultimul. Nu stați liniștiți că nu pun nici creveți, nici tzatziki și nici nimic pe masă. Astea sunt ca în Grecia. Dar doar de protecție. Nu mâncăm mâncare grecească. Și n-am făcut tzatzikili. Și astăzi o să punem răsaduri de verdeață. Le-am cumpărat deja pentru iarnă. Și trebuie să încep să lucrez cu fetele despre faptul că să știe că există și altfel de muncă și că putem să mâncăm și din roadele pământului crescut în casă. De obicei, tot ce ține de plantare, fie că e vorba de plantatul afară, unde evident că stăm afară, fie că e vorba de ghivece, de obicei plantăm afară, dar pentru că fetele vin foarte târziu de la grădiniță și pentru că afară e întuneric deja când ele ajung acasă, e mai complicat să ieșim afară să le plantăm. Acolo ar fi cel mai simplu, în grădină, dacă pică pământ, asta este tot în pământ, se întoarce treaba, dar n-am avut unde. E și frig, e întuneric afară și am zis, hai să facem în casă. Doamne, abia aștept colindele, abia aștept colindele! Să dăm cu colinde, oricum am auzit la radio colinde. Hopa! Hopa! Cine a venit? Trebuie să o ajut, tati, să se desfacă la nasturi. Mami? Da, mami, poți să te speli și singură pe mâini. Acolo, poți, și de aici? Da. Hai, spală-te singură să văd cât ești de... Nu mai vreau nimic. Bine? Uite, mai târziu, mâine, la târziu. Mă duc mai târziu. Dar nu mi-ai dat și mie o guriță dulce de dragoste. Mă. Hai, bag aici, care mama treabă? Ți-am dat machiaj? Vreau să mergi la... am crezut că ai ceva la nas. După ce te speli pe mâini, vii că vreau să facem ceva împreună, da? O șmecherie? Fă, asta trebuia să-l care taică-t-o. Acum, dar punem florile întâi în... Eu ce mi-am făcut? Auzi... Mami, dar ne punem și noi mănuși? Ne punem mănuși să ne protejăm la mânuțe? Aia e stropitoarea ta favorită? Să știi că am cumpărat o roz ca să... Nu, ca să-ți placă ție. De-aia am cumpărat o roz. Ia să vezi ce drăguță e. Thank you, mami. Dar de unde vine englezomana mea? De ce e asta? Asta este partea din fața a stropitoarei ca să stropească așa în valuri. Da, adică ca o ploaie, în valuri ca o ploaie. Stai. Wow. Uite, mamă. Gata! Ia să-i scoatem și hârtia asta. Putem? Nu! Fata mama că e urâtă. Ah, lasă că se face și mai urâtă. Hai, lasă așa că e prea bine. Fata, țin cu fără mănuși. Mami, da, poți să ții fără mănuși, dar dacă vrei să particip cu mine acolo, trebuie să spui mănuși, mămico. Doar ține așa. Ce? Ce anume? Ține așa. Nu, se ține de... Nu de aia mama se ține, de mânera, așa. Hai, du-te și adu-ți mănușile de curte. Să vezi ce mă chinuie. Acum să-i pun mănușile ei de curte. Dar nu vrei din astea de plastic? De astea? Bineînțeles. Bineînțeles că ce?
Stai să-ți aduc o pereche, că n-am aici, pe terasă. Închide-și tu ușa aia, te rog. Victorii, te rog, închide-și tu ușa aia. Păi și ce dacă o închizi tu, dacă am deschis-o? Hai, bagă mânuța. Așa. Câte una? Echipă. Echipă? Face... Echipă de mânuțe. Echipă de mânuțe? Da. Hai, ai băgat acolo? Da. Așa. Toate la fel. Perfect. E bine? Da. Așa mânuțe. Așa mânuțe. Hai la mami, hai și ăsta. Iris, nu vrei și tu să vii să participi cu noi? Da. Gata. E bine acum. Nu vrei? Tu vrei cu... una, mama, câte una? Da. Câte un deget? Așa și în ordine, da? Echipă de mânuțe. Ai zis câte una. Câte una, bravo! Bine, vai, domnișoară, bineînțeles. Ia să vedem, cu ce vrei să începem? Cu pătrunjelul? Hai să începem cu pătrunjelul. Hai, mami! Mami, dar de ce spui cizmele? Mami, nu te duci afară, că putem lua apă și din casă în stropitoare. Dar întâi trebuie să punem astea. Victoria se echipează de fiecare dată. Vrea mănuși, are și mănuși speciale de grădină, dar acum nu le-am mai pus, că sunt și așa foarte complicate și am pus mănușile alea de unică folosință. Dar și-a pus și cizmele, că ea știe, cizmele de cauciuc. Când ieșim afară, punem cizmele de cauciuc să nu ne înnoroim. Am lăsat-o, ce să mai... Unde era puțin noroi de la flori, a mai fost puțin noroi și de pe tălpile cizmulițelor. Noi să fim sănătoși și copiii să se dezvolte armonios, că na, te mai enervezi un pic, mai faci curățenie, mai bodogă de 3-4 ori și totul se rezolvă. Stai să nu fac o nefăcută. Ce să faci? Păi nu, nu uzi în casă, mama, imediat îți arată mami cum o să faci. Plantăm. Dar trebuie să o lași un pic pe mami aici să se concentreze la treburile astea. Că dacă dărâm pământ în casă, suntem mâncați. Nu numai. Ha, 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 ce-i așa de râs? Eu am uitat ca să pui. Tu ai uitat ca să pui ce? Pătrunjel. Ăla este pătrunjel și îl punem în supă. De-aia punem, ca să avem când facem mami supă. Ca să te răspăvă un oș. Ca supa să fie transparentă și cu verdeață. Teoretic. Hai să-i punem la pământ. Vrei și tu? Ia, stai. Hai, pune și tu. Poftim. Pune și tu. Hai. Încet. Încet. Așa, hai, dă mânuța că te ajută mami. Facem amândouă, da? Da. Uite așa. Au. Au, iartă-mă. Mai bine fac eu. Mai bine fac eu? Eu. Dar nu e apă. Uite, am dat pe jos, vezi? Nu e nicio grijă. E, nicio grijă, păi ce strângi tu? O să strângă tati cu aspiratorul? Și crezi că o să fie foarte fericit? Ce vrei? Vrei și tu? Ia, pune și tu, uite aici, hai! Hai! Bravo, mama! Mai vrei? Ia! Hai! A vrut și Iris să pună pământ în ghiveci, pentru că și ea trebuia să facă absolut tot din ce facem noi. Și mi se pare foarte drăguț că facem toate acțiunile astea împreună, pentru că eu cam în fiecare seară inventez câte o activitate pe care să o am cu ele. Nu am foarte mult timp de petrecut cu ele seara, pentru că încercăm să le luăm cât de devreme de la grădiniță, dar mai mult de 45 de minute nu pot să am pentru ele, pentru că eu după aceea plec spre serviciu și încerc ca în cele 45 de minute să fie
timp de super calitate, nu răspund la telefon, sunt îmbrăcată înainte să vină ele de la grădiniță ca să nu mai am probleme și cele 45 de minute, uneori chiar o oră, le dedic 100%. Bravo, mama! Bravo, cuculică! Te murdărești, mama, de la pământ, așa e treaba. Așa. Prințesă, dar ce faci tu acolo? Mami, sper că n-ai pus apă. Dacă dai pe jos apă, ne supărăcim. Te rog, ia. Hai. Bravo, Iris! Așa, o pui pe... Ai, mama, și-ai și umplut-o până sus la cer. N-ai umplut-o până sus la cer? Mami, nu-mi strica răsadurile. Hai. Domnișorică. Hai să punem. Ai răbdare un pic să umplu toate astea, să scăpăm de ăsta, de pământ, da? Că mă... Ai nevoie de strugure. De strugure? Ce să facă cu strugure? Povestește-mi și mie ce ai făcut la grădii. Când eram mică, eram la grădinița magică. Erai la grădinița magică? Adică la noua grădiniță unde... Ei, nu văd! Merge acum. Aoleo, mi-a rupt spatele acest pământ. Să scap de el odată. Așa, ia stai să facă mama o găurică aici. Așa. Și, hai, bagă ăla. Bagă ăla, așa, bravo. Și acum asta așa. Dar doar una. Câte una? Și mai punem încă una aici. Vrei să pui și tu? A, tu nu poți? Stai, ai răbdare, nu da încă. Bine. Eu știu că asta cu udatul te pasionează. Hai. Eu pun doar. Hai. Le place mult activitatea în curte. Le place să tundă iarba, le place să planteze, le place să miroasă trandafirii, admirau roadele copacilor în toamna asta. Da, le place tot ce înseamnă natură și noi le-am educat în spiritul ăsta să respecte natura, le-am explicat, de exemplu, că albinuțele înțeapă și noi trebuie să ne sperim de ele, dar că albinuțele sunt bune pentru că ele ne ajută ca să facă fructe plantele și noi să avem fructe să mâncăm. Adică e așa, știi, încercăm să le explicăm că natura e importantă și trebuie să fim cu toții în armonie cu natura.